este cel care deține Growgard și a scris în felul următor: declar un război oficial împotriva lui Sami la admin abuse. Și a pus poza asta când se bate cu Sami, lol. Și după asta Sami a răspuns lui Jandal: Sami este ownerul la Steel Bro și a zis provocare acceptată. Sami îți va arăta ce înseamnă admin abuse bun. Și apoi a postat asta Megatron: ups, cred că am călcat pe ceva. Ia să vedem ce se întâmplă. L-a strivit! Și după toate astea, dacă intrăm pe Steel Brainrot, vom vedea că este programat următorul event. Și deja vedeți din poză că este practic piciorul lui Sami cum îl strivește pe Jandal, care e cu morcovelul crescut acolo. Ai baza lui Jandal, Bale, și uite, îl strivește că e gigant. Și aici ce ne interesează pe noi super tare, pentru că ăsta este cel mai mare update pe care eu l-am citit în Steel Brainrot. Nu sunteți pregătiți? Să câte chestii se adaugă, e insero de tot. Și astăzi să vă arăt toate secretele noi, azi tot ce se întâmplă, pentru că o să spargeți de râs. Noile secrete și noile Brainroturi sunt incredibil de amuzante. Sâmbătă va fi un război maxim de admin war. Deci, practic, o să fie amândouă în același timp și o să fie și pe Growgard și pe Steel Brainrot. În același timp, sâmbătă, vedem care va avea